covriș și la ruși multe. Bună dimineața la Moș Ajun. Cântați, mă! Bună dimineața la Moș Ajun. Am venit și noi odată la un an cu sănătate. Domnul Sfânt să ne ajute la copii și la nuși multe. Bună dimineața la Moș Ajun. La anul și la mulți ani. La anul și la mulți ani. Strigați aici, tare! Bună dimineața la Moș Ajun! Ia, cum? Hai, ia! Bună dimineața! Mihăiță, zăriți! Bună dimineața la Moș Ajun! Hai, tata! Bravo! Și tu? Ia! Bună dimineața! Bună dimineața! Da? Ta. Zic bună dimineața la Moș Ajun! Ia, Mihăiță, ia încă o dată! Bravo, băieții! Hai să dăm băieților. Hai, desfaceți pungii! Hai, desfaceți pungii! Hai, desfaceți punga, tata! Așa. Bravo! Și încă unul. Zi la mulți ani. Așa, și tu? Ascundiți să vă mai luați ceva. Zi la mulți ani. Ia și tu. Pune-i tot în fund. Tot în fund, tata. Ia și tu. Pune-i tot în fund, tata. La mulți ani, băieții. La mulți ani. Adina, zi. Zi la mulți ani, Adina. Adina. Cum? Zi la mulți ani, Adina. Așa. Bravo! La mulți ani, băieții! Pa! Pa! Mai colindăm, Colindă, hai să mai colindăm.